Yo, salutare lume, bine v-am găsit la un clip nou. Astăzi mergem la ghetto, pentru că s-a deschis de aproape o săptămână și trebuie să vă arăt și vouă elementele noi. Când intrăm, primul lucru pe care îl vedem este că partea asta a fost acoperită, nu mai e la fel. Acum trebuie să mergem pe culoarul ăsta până în capăt și abia acolo vedem skatepark-ul. Am ajuns la o oră potrivită, nimeni încă nu se dă și cu ocazia asta trebuie să vă arăt rampa. Deci, sunteți gata? Bam! Renovările au durat aproximativ o lună, am fost și eu de câte ori. A fost posibilitatea să vin, am ajutat cât am putut. Băieții au făcut o muncă incredibilă și rezultatul este mega șmecher. Am făcut o serie de timelapse-uri ca să vă arăt și vouă un pic din procesul de lucru de aici. A fost foarte mișto, am învățat și eu super multe lucruri, am învățat și băieții o grămadă de lucruri. Și asta se vede chiar și după rampe, pentru că prima curbură se vede că e mai ciudățică așa, placajele sunt puse într-o formă mai haotică și a doua curbură care a fost construită este mult mai frumoasă, mai bine făcută, mai organizată și sincer și la dat se simte mult mai fines. Iar mai mult de atât este plăcerea de a te da pe ceva la ce ai pus și tu mâna, asta este un sentiment incredibil. Și încurajez dacă vedeți că cineva face un proiect DIY sau ceva de genul, vă încurajez ca să vă implicați și voi, pentru că lucrurile bune vin când este implicată cât mai multă lume. Dar să lăsăm vorbele la o parte, mă pun și eu pe role, facem un mix session cu băieții și după aia o să vă povestesc de ce îmi place atât de mult noul update. Prima parte de session. Kind grind-ul, îl dau un pic mai târziu. Haideți să vă zic acum de ce îmi place atât de mult noul ghetto. Pentru că acum este mult mai ușor să legi linii și te distrezi evident mult mai mult. Partea mea favorită este
boxul ăsta, frate. Boxul ăsta e șmecher rău de tot. Păcat că pentru mine este switch și că îmi dau tricurile doar aliup, fiindcă doar pe alea mă simt așa mai sigur. Deși solo ăla, sincer, mi-e frică câteodată să nu mă împrăști grav rău de tot. Și partea mișto e că pentru boxul ăla poți să te antrenezi pe la bucătica asta de minerăm, care tot e în coborâre. Încerc întâi tricul aici și după aia, dacă văd că mie iese, îl încerc și pe boxul ăla, ca să nu mă împrăști grav rău de tot acolo. Mai urmează încă niște elemente surpriză, doar un mic teaser. Asta, de exemplu, de aici nu o să mai fie barter, o să fie bank. Bună idee, pentru că nu știu, de exemplu, din quarterul ăsta, ca să mă duc la rail, este super aproape, îți iei viteză multă. Mi-e frică să încerc cu viteza aia niște tricuri noi, de exemplu. Le dau mereu pe alea care le știu deja. Și dacă o să fie aici bank, o să fie mult mai mișto. Am revenit, încerc să dau kind grind. Am dat un pic sketchy, dar îl iau așa. La tricul ăsta trebuie să vii super în groapă așa și de jos. Și mi-e frică să nu cad de pe bucata aia de acolo, chiar e scary. Deși, cum v-am zis, în rampa aia acolo, dau time grind, n-am nicio treabă. În schimb, acolo se schimbă cu totul filmul. Gata și pentru sessionul de azi, a fost un bombă rău de tot, m-am distrat maxim. Urmăriți și voi pagina de Instagram Ghetto Park Ro, ca să vedeți și voi acolo programul în fiecare zi și, ce să mai zic, ne vedem aici. Ah, da, și pentru că am făcut 4000 de abonați pe acest canal, a venit timpul să mai fac încă un giveaway. De data asta avem două tricouri, unul de la Ghetto și altul de la Casti Ridici. Ca să câștigi, trebuie să fii abonat la canal, să dai un like, un comentariu și un share la acest video. Hai, multă baftă, peace!